Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din Paladins. Am jucat un pic, de fapt un pic mai mult off camera ca să iau și eu toate toate caracterele și am ales pe acesta să văd ce putere are. Ok, înțeles. Și am luat-o de la 1.1, care e 1.4, mă rog, ca să nu vă țin așa de mult, pentru că data trecută a durat 33 de minute și na. Mult. Bre. Vezi că te omor, bre. Am ultimata pregătită în caută ceva. Bringing up the big guy. Vezi că și am ultimata, bre. Bun. Eject. Deci... Uite, sniperul meu! L-a luat deja. Bă, de făc. Ok. Merg să ajung și eu. Sunt răcit, stau acasă, filmez, abonații se bucură, filmez cam depilează pe la prânz ca să se uite lumea. Ok. Hai, doboară-l pe ăla când fac. Nu. Vreau să dau ultimata aici. Sau poate nu dau. Ok. Eu, yay! Ha, frairică. Ok, hai că am făcut, pisica mai vrea afară, te dau după ce termin filmarea. Puturoasă. Awesome. Zici că sunt copil mic. Ok. Ok. I will wreck you. Oh my god, ce fel să o zic, cred că asta pe filmare. Ok, hai că am curățat și v-am papat. Doamne, mă scuzați că fac așa ceva, ce să fac acum, sunt răcit, trebuie să-mi suflu nara. Yay! Tu-ți direct șatule tăle. A murit. Bă, da, vă trau un pun în cap acum. Ivy. Ia uitați, splash la apă, GG. Acum...
Glumeam doar. Glumeam. Dăm pauză până găsim alt meci. Bun, am revenit, am găsit un meci cam foarte greu. Deci foarte greu, acum să nu spună mie că nu dă ready. Ok. Și nu știu cu cine să joc, sincer. Stai să văd ce își aleg, așa ales deja, deci ce să aleg dintre ea sau el. Hai că l-aleg. O aleg pe ea și cred că o să mai pot să fac o tură pentru că a durat foarte puțin chiar, sincer, super, mega, super, puțin, foarte super, mega, super puțin, da? 6 minute deja, o tură, hai, serios, să vorbim, nu? Hai, da, stați ready, să se încarce la toată lumea, ok, repede, ok, GG, s-a încărcat, dăm aici. Să văd ce face asta, teleportează asta. Ui! Iar asta. Yo, motherfucker! Asta te teleportezi! Credeam că te dau în față dacă... Ia, vreau încolo. Wow! I didn't know that! Baby. Wow! Hai că îmi place caracterul ăsta, îmi place că face un snow, ia. Bine. Așa pot să mă duc la etația, ia. Lel. Chiar la tunul. Haha, ce ușor e cu asta. It's easy. Yay, l-am luat! Și el m-a luat, dar nu contează! Bang! Vedeți la apă. Nu-mi place caracterul ăsta serios, foarte tare. Și am văzut că episodul anterior am vorbit foarte încet, de-abia m-ați auzit, de-abia m-am auzit eu de fapt. Deci am decis să vorbesc mai tare. Haideți să mă duc și eu la copiii ăștia copaci. He, nu mă vede nimeni. Bomb King is under fire. Ok. Hai că am luat mijlocul. Ia mă, ce sunt aici? Bre, copilul! Da, bine că n-am mai văzut viața, nu? Deci uitați-vă aici, bang, vedete la apă. Bine că știu ce face ultimata. Mă scuzați că fac, dar sincer eu vreau să filmez și da, what the a stat așa până m-am dezghețat, ia. Bang. Copchii, copcac. Copchii, copcaci. Ui, vedete la apă. Of course că... Da.
N-am luat niciunul, logic, de ce aș lua? Ui. Măcar am luat și eu, unul măcar. Ok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Bum, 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 bum. Luăm ăsta și ăsta. Ui, ui. Ui. Uala. De-abia m-am trezit și eu, nu-i normal. Point spawn for 15 seconds. Ok. Brum, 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 brum. 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Ciu-ciu. Ciu-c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 iu. După copaci mergem. Ok, double kill. Ce praf sunt! M-am omorât singur. Wait. I didn't. Don't understand. Lel. Sonya Blade. What the fucking piece of shit! Bravi suntem. Stop the payload. Stop the payload. Deci mă încurc în puteri. Ok. Măcar am ultimata. Ok. Haide, frate, că-i bot pe toți acum. Dar ce-i asta, bă? Voi mă botez pe mine. Lol. Fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. Dum da da dum dum da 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 dum. Lol. 30 seconds remaining.
Bă, dar ăsta are aim! Are hack! He has sec. Wee! Wee! Look at me! Wee, look at me! Wow! Let's have a party! Să-mi spuneți în comentarii ce jocuri mai vreți să fac. Am spune 2 episoade asta. Ok. Bum. Shaka. Laka. Uie! Nici n-am vrut să fac asta. Dar bine că mă împinge 5 metri. Dar nu înțeleg! Știu că nu înțeleg, dar nu înțeleg! El. Uitați, bang! Vedete la apă. Tot ei capturează și tot noi pierdem. Dacă nu avem echipă, n-avem echipă, n-avem valoare. Nu mai suport. O să fac. Și am mâncat fix în gura lui. O băiță ăla. Ia, știi ceva? Da. Nu mai știu nimica. Dăm pauză până găsim un alt meci. Bun, am revenit. Haideți să luăm... unde-i bă ăsta? Eu tot mă uit după pisica mea care e afară și mică și birmaneză și nu vreau să fur cineva că s-a mai întâmplat. De 1000 ori. Și mă uit că ea tot stă într-un copac și cred că a plecat de acolo și nu mai văd. No, Puffy! Bun, deci o să fac un... Adică... O să fac un fan page. Pentru... Un fan page o să fac. Pe Facebook. Și o să vă pun fan page-ul în descriere. După ce o să-l fac. Să intrați acolo. Și... Da, de ce nu? Să vorbiți, să mă întrebați și să spuneți ce jocuri vreți să fac. Sunt mai multe. Să stați de vorbă cu mine dacă vreți să... Și să... Nu știu, să comunicăm, să... Facem videouri toți. Nu știu, zic și eu. Asta mi-ar plăcea foarte mult. Cei care mai fac videouri să colaboreze cu mine. Da, sau poate fac video cu cei care nu joacă nica. Nu știu, zic și eu. Ok. Doamne ferește să nu dispară Puffy, că mă bate mama. Lol, ce fel a sunat asta. Deci Q e un shield. F-ul facem speed boost. Ăsta aruncăm cu ăsta și grenăzi cu grenăzi, da. Și 4 grenăzi, bă, dar nu-i corect, că vă trag una de rămâneți fără cancer, bă, tu nene, bă, mai ales, bă. Uite. Wow! Ce drăguț! Iată-ți-a. Uite, așa vă bat pe toți. Îi dau o directă 2 de rămâne fără cancer. 5400, bă. Haide că e bine. Nu-i nici prea praf. Dar pentru un grăsan ca ăsta cred că... Da. Dar bine că dați câte 100 și... 100 de gloanți și moriți. Oh, I died. So cute.
Da, mori, bre! La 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 la. Tu-ți grasul tău de măcă, cum te cheamă? Ok. Objective lost. Fuck. Foi. Enemy rampage. Ah, ce prost îs! Știu, nu? Enemy killing spree. Enemy killing spree. Doamne! Până mi se încarcă mie... Durează mult. Seconds remaining. Dar bine că trebuie să se încarce. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, am reușit să-i... Ba, n-am reușit să-i dăm de foc. I will not die. Not yet, amigo. Ok, hai că acum am reușit. GG. Să mă mai uit după pisica mea. Nu-i pisica mea, că nu mai încupă cu acela. A furat-o. Fuck this shit. Fuck this shit. Ok, dă încolo de pisicuță urâțică, oricum era prea frumoasă pentru mine, deci haha, ce rec mi-am dat, ce nu băs. Speng. Bum. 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 2, Bum. 1. Ciu-ciu! Să pun și un scut aici. Bla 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 bla. Bă, frate, și-am dat scutul, deci nu înțeleg.
Ok. Ok. Target locked. I will not die. Not yet, amigo. Time to take charge. Woof! Eroină! Woof, woof! Eroină! Together. Ok. Ui. Mă scuzați, dar răceala trebuie să mă afecteze cumva, nu? De ce dau ăsta? Of, of, of. Nu m-a luat băiatul sau fata. Seconds remaining. Target locked. Frate, și vreau să dau ultimata aia. 10, 9, 8, 7, 6, Uf. 4, 3, 2, 1. Push failed. Kill to kill heal. Unde-i mă pisica mea? A furat-o în pana mea? Motherfucker! Mi-a căzut siropul pe jos. El. Point spawning in 15 seconds. Boom, boom, bang. Bang, bang. Ooh. 5, 4, 3, 2, 1. Alice is ce? Sunteți pregătiți for the ultimate. You challenge Makoa? Oh, pot să fac așa. Ok. Da, bine, bre. Of, of, of. Of, of, of. Overtime. Da, That's this. The pay da, ei.
Force. Target Will locked. not die. Not yet, amigo. Praf. Haideți să mergem să le dăm push. N-am ce repede au ajuns acolo să mor eu. Shrek. Time to take charge. Okay. I feel free. You challenge Makoa? Enough seconds remaining. Și m-a luat și el. Sau ea. Băi, bre. 3, 2, 1. Ok. Push failed. Mama mia, ce mor aci să mor eu. Aci să mor. Lel. Ok. Point spawning in 15 seconds. Hapciu! Vai de capul meu ce-am strănut. Deci că am făcut intenționat. 4, 3, 2, 1. Point is threatened. Pisica mea se duce numai după pisici, poate rămâne gravidă. Cândva. Target locked. I will not die. Not yet, amigo. Du-te mă în capul tău. Lel. Du-te bă în capul tău, dar raz. Oh, ei câștigă. Overtime. A, mă veniți și voi, prăfălăilor! Dați-mi heal, vă știți ceva! Ce mă sperie overtime-ul ăla. Stați doar pe punct!
pum, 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 pum. Deci. Target locked. Dacă ne chinuim, îl capturăm noi. You challenge Makoa? GG, bro! Bun, deci cam atât a fost acest episod. Nu uitați să dați like, subscribe, share și fanpage-ul în descriere. Salut!